Bună dimineața, oameni buni și frumoși! Este ora 7:10 și ne îndreptăm astăzi despre Bangkok. Va fi o zi plină, vom fi numai pe drumuri, însă suntem foarte încrezători că vom ajunge cu bine la destinație. Trag acest cadru de pe plajă pentru că cu siguranță o să ne lipsească marea, o să ne lipsească plaja și tot ceea ce ține de frumoasele locuri pe care le-am vizitat până acum aici. Da, deci mergem înspre oraș, după care ne vom îndrepta înspre nord, înspre Chiang Mai. Hai să ne mai bucurăm încă un pic de plajă și de acest peisaj superb de la răsărit. Vom avea de schimbat astăzi un feribot, un avion, două stații de metrou, sau mă rog, două tipuri de metrou, o zi plină și cred eu că e foarte interesant să urmăriți episodul de astăzi pentru a vedea care este infrastructura și cum funcționează lucrurile pe aici, în Thailanda, atunci când vine vorba de transport. Hai să o facem! Hai că ni s-a legat bine, fix în fața hotelului era un taxi care mă aștepta încă 4 turiști și am reușit să negociem transportul de la 100 câte la prima strigare la 50 de bați, așa că am reușit să facem o primă economie la drumul de astăzi. Iasmin trebuie să aștepte la această coadă pentru a schimba biletele din electronic în fizic. Și mai apoi o să mergem înspre ferry, mai avem vreo jumătate de oră, poate chiar mai bine, timp în care o să ne luăm și noi o apă, câte ceva, gustărica de dimineață. Gara arată super basic, mă distra să văd un televizor aici care îmi amintește de copilării. L-am văzut într-un colț aici stingher. Săracul, e și plouat, e și vai de mamă și zilele lui. În orice caz, e o gară, să zicem, clasică, da? Nu vă așteptați la nu știu ce condiții, fără aer condiționat, totul standard. Se pare că e o mică zăpăceală cu biletele, ăștia nu prea știu că trebuie emise, nu se stă la ghișeul ăla, a venit o tanti de la o companie care face pe aici, azită oamenii, unora le-au greșit biletele, e o întreagă nebunie, dar în orice caz sperăm că totul va fi ok pentru că avem un avion, vorba aceea, de prins. Am primit aici insigna, gata, avem biletele pentru feribot. Ne uităm acum, de fapt, Iasmin tot studiază toate zăpăcelile astea, că ăștia cam împrăștiați pe aici. Dacă trebuie să ne dea și biletul pentru transport, ne referim aici pentru ceva autobuz sau nu. Cred că nu. Îi dăm cumva de cap. E bine că am ajuns până aici, o luăm pas cu pas și tot spre Marele Victorii ne vom îndrepta. Transportul în comun întotdeauna a fost o provocare. Am reușit într-un final să ajungem la puntea feribotului. E foarte mare ghesuiala și transpirăm că nu se poate. E urmă dușeală. E duș direct. Ia uitați-vă un pic cum se vede, nu știu dacă se dă la mână. E leargă toată treaba. Asta e abia începutul. Iasmin, ce mirosuri simți tu? Te rog, gălula asta, mă, dar nu pot. Se simt mirosuri de castraveți murați? Mai simplu spus, nu putem reda pe cameră, dar aici înăuntru pute. Mai devreme Iasmin simțea și mirosuri de sos de roșii, chipsuri. O să revin cu o nouă filmare când domnul de lângă ea o să-și ridice un pic piciorușul cel sărbatic în atmosferă. E greu și suntem abia la jumătatea drumului. Mă doare și piciorul. Doare și piciorul. Deși stă foarte bine lungită pe mine, doare și capul. Să sperăm că rezești până la destinație. Să nu te ia pe aici, somnii. Mă doare genunchiul, ajută-mă. Nu te mai lăsa pe spate. Dar ce vrei să fac? Vreau să stau și eu. Are pe spate aici un arici. Și dacă aș vrea să capul, o să se agață de arici. Ia să vedem, te-ai agățat cumva de la altul? Nu, mă doare. Închide-te, rog. Am ajuns și am luat autocarul care ne va duce la aeroport. Era ultimul, adică era foarte mare înghesuială, foarte mare agitație și cumva am reușit să prind ultimele locuri de aici din portbagaj, pentru că suntem noi și bagajele, adică în spate nu mai e nimic. Dar am făcut asta pentru că drumul până la aeroport, transferul durează o oră și jumătate și suntem cam la limită cu timpul și de aia am luat repede ce am prins să ne încadrăm cu zborul.
Acum emoția zilei e că Iasmin nu știe dacă suntem în cel corect plătit, ca să zic așa. N-am mai avut timp să gândesc, am acționat doar pentru că era din scurt totul. Și eu zic că o să fie bine până la urmă urmei. Sperăm că suntem în busul plătit. Dacă nu, ne-o descurcam, mamă, ce vreau să fac aici, sari în aer. Da, deci vedeți, aici este o bagajii. Și acum am luat autocarul numărul 2. Deci de fapt am fost adus la un punct de sortare, iar de aici ne urcăm în autocarul numărul 2, care ne va duce la aeroport. Uite că aici e aer condiționat. Nu prea am eu stare așa, așa că o să mă duc afară să văd dacă bagajele au rămas la locul lor și să văd exact cam care să fie toată treaba. About 5 minutes na ka? 5 minutes to go? Ok, come back, thank you. Da, după cum vă spuneam aici, engleza trebuie să fie una de baltă, una din asta de bază. Și deci aici e locul în care se face sortarea, de unde se vine de la feribot. Aici se aduc practic cetățenii, da, și aici se împart pe categorii care nu de merge. Krabi, aeroport și alte destinații de minune. Starea este destul de agitată pe aici pentru că, v-am spus, cred că fiecare din noi are de prins un avion, vreo cazare, vreo treabă. Și au fost așa vreo 10 minute intensive. Eu v-am zis, n-am știut exact cam cum funcționează treaba cu minibusul acela și am crezut că e cel direct la aeroport, ceea ce ar fi fost riscant dacă nu-l pierdeam. Totuși am ajuns aici și acum așteptăm după alții. Ca și în viață, ce să faci? Deci stăm la un loc. Gata, am trecut și de check-in. Passport control. Am ajuns într-un final la aeroport. Suntem bine, suntem foarte bine. Iuhu! Aeroportul de aici din Suratani este de fapt un fel de mare sală de așteptare. Nu prea e nimic spectaculos. Noroc că sunt niște zone în asta unde poți să-ți încarci telefonul, pentru că evident eu voi avea nevoie acum. Și na, cam asta e, adică nici nu prea ai ce să faci aici mare lucru, n-ai shop-uri, chestii, alte lucruri spectaculoase, ci doar un simplu mare loc de așteptare. A few moments later. Bangkok, here we come! Gata! Oficial ne urcăm în avion. Suntem gata să dăm drumul la treaba din Bangkok. Și să vezi ce frumos o să iasă. Bine, nu stăm noi prea mult astăzi. Stăm doar așa, suntem într-un mini-tranzit, dar e frumos. E frumos și e bine. Locurile de aici sunt și mai înguste, vorba Iasminei. Ei sunt mai micuți de înălțime, sunt super mici spații, adică sunt, dacă se lasă asta din față pe spate, mă nenorocit. Sunt cam ca ei. Tu te încadrezi în șablon. La mine, uite ce ciubitură frumoasă de țânțar. Ceva juicy. Da, deci cam asta e problema. Dacă ești prea măricel. Juicy. Dacă ești prea măricel, ori așa, ori îți iei business. Am pus piciorul și în Bangkok. Bangkok. Și ne place deocamdată aeroportul. Aeroportul e pe sărăchie, așa e pe minimalist. Suntem la low cost. Păi da, normal. Mergem acum să ne luăm bagajele. Mie mi-au pocnit urechile tot zborul. Și ciudățim. Da. Și am avut sinusele așa umflate, cred că de la... Eu am dormit tot zborul. Tu ai dormit tot zborul, eu cred că de la apa pe care tot am încasat-o zilele trecute de la băi. Mă, apropo de apă, mortis. Așa, pe aici, pe ochi, pe la nas. Mortis. Da, treci. Da. Și mergem acum să luăm bagajele, după care luăm trenul și să vedem care e treaba. Și trece timpul. Da. E imens aeroportul și tocmai ce ne gândeam că a trecut o lună de când ne desfășurăm pe aici. O lună. Ceea ce e trist oarecum, pentru că înseamnă că timpul trece super repede. Chiar Așa dacă e. am făcut o grămadă de lucruri, pur și simplu a trecut o lună, frate. Adică ai fi zis că o să trebuie să veșnicie în condiții în care noi eram obișnuiți cu concedii de o săptămână. Da. Sincer.
Adică nu mi se pare că a trecut o lună, nu sunt obosită, n-am nicio problemă, știi? E bine? Păi te cred și eu. Sunt singurul care are o stare de anxietate, de neliniște atunci când vine vorba de recuperatul bagajelor de la avion. Scrieți-mi în comentarii, că eu, sincer, sunt fiert. De câte ori văd că pornește banda asta, mă apucă neliniștea. Deci în cazul în care aterizați pe acest aeroport, să aveți în vedere că pentru a ajunge în oraș, cea mai ieftină metodă este cu trenul. Și cu trenul, noi acum am ajuns undeva la parter, trebuie să mergem, să urcăm și să luăm un lift ca să putem să mergem și cu trașcaleta asta cu bagajele. Că trenul e la etaj, nu e la subteran, cum credeam noi. Nu, trenul e la terminalul de mai încolo. Ah, e la terminalul 1, nu? Da, ieșirea numărul 6, mi-a zis. Aha. Ceva de genul. Mai este merg să fac dreapta și după o să văd ieșirea numărul 6. Ok, ok. Da, Da, și bubble tea peste tot pe aici. eu o să mai iau, să știi, adică O, mai încerci, nu te lași. Când iau bubble tea din Thailanda, pe bune. S-au deschis atâtea rămâne. Da. Am ajuns în stația de... era să-ți tramvai. Ați reținut, deci la terminalul 1 mergeți... Ieșirea numărul 6. Ieșirea numărul 6, deci terminalul 1 cu ieșirea 6. Ajungeți pe niște chestii astea pe aici, așa, pe niște tunele. Și într-un final, cam ăsta e peronul. De ce merită deranjul? Pentru că cu doar 20 de bați pe persoană ajungeți la gara centrală. Și de-aia, e bine. Înseamnă că are pasageri sau ceva. 2 și localnici în tren. Destul de lung. Avem și aer condiționat. Geamul deschis. Tocmai ce a trecut și nașul. Ne-a făcut compostarea biletului. Vezi că e încă în spate. S-a și așezat cu noi. Și e totul autentic, adică nu e mare diferență între cum e trenul în România și aici, sincer, doar că aici ai toate geamurile deschise și nu se supără nimeni. Uite și aici. Oamenii stau efectiv la masă, lângă și calea ferată. Stau așa, la șuetă. Le place lor să vadă mișcarea trenului. Vom cumpăra din gară, de aici, dacă toți suntem în zonă, biletul pentru mâine, pentru trenul Bangkok spre Chiang Mai. Și facem asta anticipativ ca să ne asigurăm că încă o să mai avem locuri. Gara arată foarte ok. Comparativă cu gara de nord, pe cuvânt. Deci te simți fix ca în România. Totul e foarte similar, numai că în loc de președinte avem rege aici. Peste tot venerat. Am ieșit din casă să mergem să mâncăm. Viața la oraș îți oferă mai puține alternative. Am găsit o piață locală după ce am mers ceva timp. E o străduță așa, destul de, hai să zicem, micuță, unde am găsit și noi niște mâncare. Și n-am mai filmat cazarea, pentru că era o cazare destul de basic și nu prea aveam ce să vă arătăm.
Plus că noi o folosim doar pentru seara asta. Practic ne-am cazat, ne-am dușat și noi am ieșit un pic în oraș să mâncăm. Și mâine deja, exact, și mâine deja după amiază plecăm. Dar era o cazare super basic, adică nu... Yes, here, thank you. A venit Luca de cocoș. Uite, hai că e mare, hai că e premiat. Da, o cazare destul de basic, administrată de doi bătrâni simpatici pe alocuri. Ieri e înghețat așa puțin. Mamă, stai, gelie, ai cu gheață mult. A înghețat rău asta. Bună, nu? Da. Și prima senzație, cel puțin ca cum o simt eu, Bangkokul, na, cum să spun, ca la oraș în general, adică destul de înghesuit, oamenii nu prea zâmbesc, un pic de gunoi pe stradă, mâncare mai greu de găsit, bună. Cel puțin astea sunt impresiile după primele 2 ore, aș putea spune, în Bangkok. Vedem ce ne rezervă și ziua de mâine. Și apropo, super pustiu. Deci pe stradă, tu ai văzut, deci pe stradă nu sunt oameni. Mă refer ca să meargă pe jos pietoni. Hai să vedem cum o să fie și masa, nu avem cine știe ce așteptări. Sperăm că o să ne giftuim bine, că o să ne punem să ne odihnim, pentru că într-un final ne bucurăm că ne-au ieșit toate planurile. După cum spuneam, cazarea ne-am filmat-o, că v-am spus, nu prea e cine știe ce. Dar poți să arăți. O să arăt, da. E mai cât de cât de aproape de gară. Da, 15 euro. Are condiționat. Da, tot 15 euro, are dar... apă, refillable. Da. Are și o bucătărioară, poți să-ți faci, dacă stai 2 nopți, 3 nopți, poți să speli și hainele, poți să-ți... Da, poate suntem noi acum obosiți și am văzut lucrurile un pic ciudat. Dar e mică camera. Da, e ok, dar e micuță. Camera e fix că să-ți faci treaba. E cam scump. Da, na, asta e. Mai vedem, oricum, dacă stăteam mai multe zile, ne zbăteam pe subiectul ăsta. Dar așa, fiind doar o noapte, nu ne-am complicat existența. Bun, păpăm și vedem mai departe ce urmează. Încă o dată suntem foarte fericiți că am ajuns și că ne-a ieșit totul așa cum ne-am plănuit. S-au grăbit. S-au grăbit un pic, parcă zicem că pațiu, pastele erau un pic mai... Avea mai mult soze soia, știi? Astea sunt mai basic. Au venit, ce să zicem, o masă corectă. Și gătite. Dacă nu-s gătite, știm cine le mănâncă. Respectiv eu, dacă am mâncat și gândaci, acum nu o fi o problemă cu o pastă negătită. Mie mi-a venit și porcușorul picant, se pretinde a fi o salată, însă arată ca o mâncărică. Și eu cred că o să-și facă treaba bine. Cum merge? E bine? E ok, nu? La mine se prindea a fi... Da, la mine se pretindea a fi o salată de porc, dar de fapt e un sote pentru că e caldă. Și e doar porc și niște condimente, salata, Da. și alte chestii. Deci e practic porc tăvălit în multe chestii. Bineînțeles, super picante. Se vede ce roșiață e pe aici. Acum merge bine. Despre asta vorbeam mai devreme. Suntem într-o zonă destul de populată. Pe trotuar niciun pieton. Băi, da, nimeni. Zici că a picat o bombă. Iar pe șosea, din ce am remarcat, sunt destul de multe mașini. Deci se circulă intensiv. Și asta e puțin ciudat. Mai ales că nu este foarte târziu. Adică este 10 fără 10. Nu e vreo oră din asta. Nici nu era 10 fără 10, nu mai stau. Așa e, dar măcar... Dar sunt multe mașini pentru ora. Exact, dar măcar vezi ceva mai, una alta, nu știu. Uite tuk-tuk-ul. Pentru cei care n-au văzut episodul cu Sri Lanka de la Yasmin de pe YouTube, vă recomand să-l vedeți, în care o să mă vedeți pe mine și pe Yasmin în acțiune. Am început cu pe mine pentru că eu am fost șoferul pentru 2 săptămâni de tuk-tuk în Sri Lanka. 2 săptămâni? Da. Da, a fost o aventură nebună cu tuk-tukul. Deci și asta e o aventură. Și asta este o aventură, da, peste tot. Dar aia cu tuk-tukul chiar a fost super funny. Da, și cam asta e un peisaj ciudat. Seara acum, bine, ok, e joi. Mereu e ciudat să te plimbi seara prin oraș. Da, dar e cam pustiul de tot.
Da, deci cam asta este. Ne retragem în curând, mergem la cazare. Uite, a trecut un om pe lângă noi. Cred că îi număram pe degete. În total cred că au fost 10. Și mergem în curând la cazare să ne pregătim și să ne odihnim pentru ziua de mâine. Ne distram că acolo unde am fost la masă erau niște tipe care păreau ca fiind venite destul de curând în zonă și erau foarte încântate de mango sticky rice. Și când le-am întrebat cât au dat pe el, au Ne spus... povesteau ce făceau. Da, Ați încercat și noi eram... Da, am încercat și era... Știți că e un desert? Și... Da, știm. Da, și ne distra că ele erau foarte încântate, mai ales că dăduseră 100 de bați pe el. Noi știm cât face, că îl luam la 50 și era porția mult mai mare. Dar de-aia e important că sunteți aici alături de noi și că urmăriți aceste videoclipuri, pentru că vedeți că noi inserăm foarte multă informație care să vă ajute, care să vă fie utilă. Să fiți de-ai zonei când veniți să vizitați această zonă sau chiar dacă nu apucați încă să o faceți, măcar să aveți niște repere realiste cam ce înseamnă costurile pe aici. Și cred eu că asta este ceea ce contează până la urma urmei, că aceste videoclipuri nu sunt făcute de dragul nostru, ci de dragul vostru. Deci gândiți-vă, hello! Deci gândiți-vă că așa ceva am șofat eu 2 săptămâni, unde credeți-mă că traficul de aici este Pepsi Cola. Da, mă, dar să nu comparăm numai traficul, dar deci traficul ceva nu există, dar mai erau și diferențe din alea de altitudine, adică Da, am făcut, am scos untul din el, deci l-am urcat pe niște coclauri. Că n-a trebuit să împingă el. Da, am urcat TUK-ul ăla, credeți-mă că l-am dus la limita limitelor, deci neapărat intrați la Yasmin pe canal, o să vedeți tot ceea ce ținea de Sri Lanka, o zonă superbă pe care vă recomandăm, clar. Am 3 episoade acolo. 3 episoade, care mai de care și eu zic că o să vă placă. Sunt foarte faine. Uite ce spuneam mai devreme, mergi tu așa liniștit, singur cu pieton pe șosea și îl găsești pe Malderul, adică e Malderul. Și nu prea e plăcut, mai ales că și miroase, și mai încolo zgurie norul și probabil acolo rooftop-ul și toată șandramaua. Nu prea e pe placul meu, cel puțin. Și tu acum. Am și eu niște pretenții, ce vrei? I-a dat-o până în roșu. S-a dus cu acul la limita superioară. Tuk-ul are și el vreo 4 viteze amărâte. A întâia cumva este mai mult să te miști de pe loc. Cu a doua se face oarecum treaba, cu a treia deja ești curajos, iar a patra e pentru profesioniști. Am mai găsit și un petec de lumină și un plic de liniște pe stradă. Vreau să închei această zi și această filmare cu un gând bun, cu o stare optimistă. Mâine ne așteaptă o nouă provocare. Mâine acel drum cu trenul de noapte și tot ceea ce urmează, special mai. Fiți alături de noi, o să vedeți că o să stăm alături de local, nici nu ne-am luat la cușete sau la chestii spectaculoase. Cred că tot turiștii și la aia. Da, deci ne-am băgat acolo, blended, cum s-ar spune, cu... Localnicii cred că merg ziua, că e mai ieftin. Probabil. Noaptea e mai scump, că vrei să dormi. Da, deci o să fie o experiență cel puțin interesantă. Ne vedem mâine. Ceau, ceau, noapte bună!